Consultanții pre-sales ruinează vânzările plini de bune intenții. Consultanții pre-sales au un rol foarte important în IT. Numeroase soluții IT sunt atât de complexe sau tehnice încât vânzătorii au nevoie de consultanți pre-sales care să-i asiste în procesul de vânzare. De obicei, acești consultanți nu sunt dedicați doar activității de pre-sales, ci sunt membri ai departamentelor de dezvoltare software sau implementare. Acesta este motivul pentru care sunt competenți tehnic. Cunosc produsul și limitele lui din experiența proprie, din provocările zilnice. Aici este însă problema. Ei intră în sala de ședințe a clientului cu viziunea departamentului lor și nu cu obiectivele departamentului de vânzări. Mai exact, vânzătorul intră în discuție cu clientul cu dorința de a vinde un proiect care poate fi implementat la timp, cu succes și cu profit. Colegul său de la pre-sales intră în întâlnire vizualizând proiectul de implementare în care el sau departamentul lui vor fi implicați. Unul vede răsplată și succes, celălalt vede muncă. Vânzătorul dă asigurări că firma are experiență în implementări similare, că poate gestiona riscurile, că își poate asuma rezultatele, bugetul și termenele. Consultanții de pre-sales se arată adesea reținuți, fac promisiuni condiționând cererile clientului cu nivelul de colaborare al clientului. Ei evită să ofere termene exacte de implementare sau să evalueze efortul necesar transpunerii cererilor clientului în nou sistem. Consultanții pre-sales se simt bine adoptând această poziție pentru că este rațională din punctul lor de vedere, pentru că este ceea ce un tehnic cu experiență știe deja despre proiectele firmei sale, anume că implementarea nu este ferită de pericole și provocări de natură tehnică și managerială. Acum, dacă am reușit să vă fac să înțelegeți disonanța dintre cei doi vânzători și consultanți pre-sales, așa cum se vede dinspre cumpărător, ar trebui să vedeți de ce diferența de atitudine dintre cei doi subminează credibilitatea ofertei companiei. Când un client alege soluția IT pe care o va cumpăra, el știe că urmează să fie scump, că probabil urmează un proces de implementare care îi va perturba organizația. Clienții sunt foarte atenți la riscuri atunci când cumpără soluția IT. Ceea ce vede el sunt două persoane care transmit mesaje contrare. Vânzătorul încearcă să-l convingă că riscurile sunt gestionabile, că poate și va ține sub control costurile alocate proiectului și că va livra la timp. Consultantul pre-sales încearcă să-l convingă că riscurile sunt considerabile, că scopul ar trebui poate să fie ajustat. Dar i-am spus că se poate, va spune consultantul pre-sales ajuns cu lectura până aici. Poate că vorbele tale au spus că se poate, dar ai adăugat câteva condiționalități, ai vorbit într-un ton grav și serios, limbajul trupului a sugerat, ești stresat, pe scurt, e întărit teama și anxietatea. Teama și anxietatea nu fac casă bună cu vânzările, pentru că omoară decizia sau o îndepărtează de obiectul anxietății, adică tu și oferta ta. Asta înseamnă că prezentarea ta la client trebuie să devină un discurs demagogic în care vânzătorul și consultantul pre-sales să se întreacă în afirmații exagerate? Nu, desigur că nu. Trebuie doar ca pre-sales-ul să-și schimbe mesajul din se poate, dar e dificil, în se poate, ai încredere în noi pentru că am făcut-o de nenumărate ori și o vom face și pentru tine. Acum, înțeleg că e ușor de zis, dar greu de făcut. Într-un episod viitor vă voi da rețeta aplicată de mine la Cara Software. Acolo am organizat resursele puține pe care le aveam și am aplicat un plan de recompensare a consultanților și vânzătorilor care a adus armonie și eficiență în echipa vânzător cu pre-sales. Ca să aflați cum am făcut, dați un click pe butonul subscribe pentru a vă abona la canalul meu de YouTube. Dați un click și pe clopoțel ca să fiți notificați când adaug un film nou. La revedere!